Sfântului Israel Oasanare, leul din Iuda Oasanare, și învățătorul tău, stigătorul Sfânt Oasanare, tainic îți vorbesc, tainic mă înțelege, zice Hristos Domnul. Iubesc sufletul tău, strigă Duhul Sfânt. Te-am trecut prin multe, zice Hristos Domnul, ca Duhul de înțelepciune pe care au coborât peste tine să iei amploare în cuvânt și în adevăr, zice Duhul Sfânt. Iată, zice Domnul, așa cum am fost cu cei trei în foc, zice Domnul, așa am fost și cu tine, zice Duhul Sfânt. Iar când greutățile te-au apăsat, în cuvânt ai găsit hrana necesară, zice Domnul, o sănătate. Și iată, zice Duhul Sfânt, s-a malinat inima, strigă Domnul, și-a lucrat ca nu vrea de vaia ta. Am în vedere, zice Duhul Sfânt, să nu las nicio unghie din neamul tău nemântuită, zice Domnul, o sănătate. Cheamă-mă cu credincioșie, zice Duhul Sfânt, de multe ori, o sănătate. Privește în jurul tău și nu vezi adevărul meu în gura oamenilor, care trebuia să fie adevăr în adevăr, zice Domnul. Dar astăzi îți spun, Oasanale, să privești către mine, căci eu sunt exemplul tău. Fă-ți partea ta, zice Duhul Sfânt. Da, zice Domnul, să nu mai lipsești din cortul unde se cheamă numele meu. Că ce am în vedere să te folosesc, zice Duhul Sfânt, să mă folosesc de înțelepciunea care ți-am dat-o, zice Domnul. Referitor la un suflet de parte bărbătească mai tânăr, îl am în vedere, zice Duhul Sfânt, iar taina inimii tale, astăzi îți spun, suflete, că sunt Domnul care am sudat la firul vieții tale și încă mai ai de trăit pe pământ, strigă Duhul Sfânt, căci iată am un plan cu sufletul tău, zice Domnul, și încă m-am decurățat în dreptul tău, zice Duhul Sfânt. Amin.